toate nedreptățile pe care li s-au făcut. În acest moment, iată pe jandarmi se retrag în timp ce protestatarii aruncă cu pietre. Jandarmii împroașcă spre paralizare. Hai mai toate, hai mai toate. Ok, știu ăștia, bă, să-mi bat, bă, ce trec cu pietrou pe lângă mine, să-mi bat pula. Uite mă, eu spart scutul ăla. Nebun, stai aici, stai așa. Cum? Protestatarii ripostează cu petarde și pietre. Băi! Sunt copiii voștri ăia, băi! Copiii voștri, băi! Mergeți cu acasă, băi! Turiștilor! Băi, bulangilor! Au strădat țara! Protestatarii au trecut la vandalizări, au reușit să rupă un gard din spatele meu. Deci gardul prima oară a fost rupt de o mașină de aia de jandarmare. Și de-aia au văzut că se poate rupe ușor și de-aia l-au rupt. Asta a fost altfel. Chiar în vigoare, are tot ce vrea, poate să vină. Care-i problema? Să stea la dialog cu noi, să discute cu noi. Dar care-i tupeu? Să vină Băsescu, stea de vorbă cu noi, că trăim bine. Ia-l pe ăsta înapoi! Ia-l pe ăsta, mă! Dai-le! Jandarmii continuă să rămână pe poziții în ciuda pietroaielor care zboară pur și simplu înspre ei. Aurica! Cheamă-l pe Edi, cu tot vine aici pe lea mea. Iată! Bine, bă! Bine, bă! Da, bă! Bine, bă! Bă, bă, bă! De la atâtea gaze... De la atâtea gaze lacrimogene a devenit foarte greu de respirat. Te arde pur și simplu pe ochii îți lăcrimează și este din ce în ce mai greu să respiri și să vorbești. Ia! Hai să o luăm de aici că... Filmează. Bulevardul dintre Universitate și Unirii a fost în momentul de față ca o adevărată zonă de război. Gaze lacrimogene peste tot, pietroaie, protestatarii și-au făcut baricade ca să lupte împotriva jandarmilor, însă jandarmii avansează destul de rapid înspre Piața Unirii. Gazele lacrimogene au devenit absolut insuportabile, nu se mai poate respira. Îmi scurg labilile într-una. Sunt... Ce crezi că zice? Imposibil de suportat. Acum câteva zile pe Splaiul Independenței circulau mașini. Astăzi se fac foc. Protestatarii au pus pe foc bănci, scaune,
pupele, tot ce a putut fi desprins, tot ce a putut fi dezlegat a fost aruncat în foc. Am văzut cum au bătut un om cu bastoanele în cap, un om de 70 de ani, l-au bătut cu bastoanele și l-au aruncat în mașină și au zis intră morți în motul mai repede și au dat cu bastoanele în cap până i-au curs sânge și n-au chemat salvarea. Spune ce e asta? Ăsta e probabil au lansat un tub care probabil scoate gaze, ce pot să nu mă pricep la tehnica militară. Spune-mi, tu ce schimbări ai vrea să vezi în România? Eu din păcate am trimis Jos Băsescu! Prietene, vrem o Românie liberă. Asta vrem pe ea. Toți vrem o Românie liberă, nu? Da, dar România suntem noi. Nu ești liber să faci ce vrei? Nu ești liber să faci ce vrei. Ce simți că te constrânge? Ce mă constrânge? În primul rând dai salariul de 1000 de lei. Lasă, prietene, salariul. Te constrânge faptul că nu trăiești în condiții normale. Atâta timp cât vii să-ți exprimi opinia publică, da? Opinia ta. Strânge un grup de oameni și ei trimit animalele astea care bat femei, copii, îl ia pe om pur și simplu, de lângă nevastă și copilul, duce în secție să-l bată 7-8-10 persoane, asta nu e o Românie liberă. Am dreptate? Atâta timp cât tu împingi o femeie cu copil în brațe, te porți ca un animal, nu e o Românie liberă. Atâta timp cât lumea este în stradă și tu ești nesimțit, ești nesimțit și stai în Cotroceni, da? La căldură. Te uiți la televizor și vezi că lumea se bate cu forțele de ordine, da? Pentru ce? Pentru libertatea lor. Nu te mai vrea nimeni. Ei și morții tăi afară și zic că pleci. Zic că îți dai demisia. Asta nu e România. Asta nu e România. Nu așa se face. Într-o țară liberă. Știi ce au făcut acum? Au dat cu gaze acolo. I-am prins cu mașinile în toa și jandarmii au venit pe partea cealaltă. De ce vin scuterii? Băi, sunt bărbați, da? Sunt bărbați, prietene. Scot la cod, mâinile libere. Nu scuturi, nu bastoane, nu gaze lacrimogene. Ți se pare normal ca unii protestatari să distrugă bunurile? Nu, asta ce fac ei nu mi se pare. Dar atâta timp cât jandarmul vine cu bastonul și gazele, mi se pare normal ca omul ăsta care nu e înarmat să-și ia și el o armă. Nu ți se pare normal? Dacă eu vin la tine cu cuțitul, de ce să nu-ți iei o Și încă ceva, dacă omul cere ceva, adu-l dracu pe băsătul sau pe și terminăm tot, frate, că nu mai chiar. Ai văzut când a venit intervenția ce era să lovească în intersecție? I-a luat pe toți în plin, pe niciunul nu i-a ferit, îi doare în pulă de noi. Deci, unde e România? Că face ăștia legea cu abort? Nu vă rând, dacă erai nimic. Am venit de aici, pe margine. Vine acum, vine întărit, de-aia noastră. Vine acum, întărit. Piatră! Un grenade aruncat. Asta este confruntarea critică de la Piața Unirii dintre jandarmi și protestatari. Ușor cât o grenadă mi-a aruncat, da? 38 mai aveți pe unul trăgător aici, nu avem nimic de tine, aruncați cât o grenadă, încet! Piatră! Imediat! În acest moment nu mai există geam întreg în Piața Unirii. Hai, nu după un pic, că n-am filmat-o. Da.
a fost eliberată și acum ultimul foc de aici din Piața Unirii este stins. A plecat cu semaforul ăsta, bă! Uite un semafor zburând. În această seară, semafoarele semnalizează un singur lucru, este protest. Românii s-au săturat. Nu mai vor pe președintele Traian Băsescu, nu mai vor guvernul Boc, nu mai vor măsuri de austeritate, s-au săturat de tot. Pentru jurnalul Școlii de Televiziune, Alex Anulache.